Salutare toată lumea, eu sunt Andrei și astăzi este prima noastră serie de survival. Normal. Trebuia să-mi dea un bonus chest. Dar ce credeți, a dispărut. El m-a spawnat un copac. Dar și dacă nu ceva ce ar vreau, să zic așa. Schiam ceva la descărcat aici. Mă scuze, scapare. Ah, uitați bonus chest-ul. Lasă-mă. Uitați bonus chest-ul. Mere, pâine, mă, copii, mă. Și ca să știți, aici mă dau în altă parte. Bă, deja zombie. Nu cred, nu vreau. Și am un pic lăghiță. Facem lucrurile de bază, o să facem, să zicem așa, una de post. Dar nu permanent, dar undeva unde vom găsi un spațiu mai mare. Cred că aici este împotrivit. Ce lupi? What? Lupi! Lupiță! Cred că aici vom face căsuța noastră. Spruș. Avem un spruș. Asta ce este bine. Deci, vom face un crafting table. Cred că acum vom face așa. Ce vedeți? Getting am lăsat un voie să un pic să mă înlocuiesc de ea. Este jos. Ce să zic? Prima serie. Sper să vă placă. Să ne va fi așa de mare, adică cred de vreo 7 minute. Păi de astăzi. Și am găsit un cave deja. Da, lume, și am 5 FPS-uri, știu că merge fucking lag. Doamne, frate, ce FPS-uri scăzute am. Facem săruță. Mă scuzați. Da, ce să spunem. O să fac, cred că cineva poate o să-l audă, nu știu, mai vedem. Fac o muri lag. Nebunul! Pele. Băi, văd că e nebună. Nebună. Să vedem și noi, să explorăm, să vedem ce zonă putem să avem. Putem să avem o zonă foarte frumoasă. Unde copaci, vaci văd. Da, o să-mi fac și un topor de pietruială. Așa. O să joc cu diferite texturi. Aoleu, și noi acum facem o filmă de bază. Poate data viitoare, cred că o să continu o casă, poate mergem la mine, depinde.
video. Poate să mai fac niște lucruri off camera, depinde, nu știu, doamne, nu știu. Off camera nu o să fac prea mult, poate o să mă adun un pic de iron, poate cobble. Adică nu o să fac o casă, nu o să fac, nu o să încep fermă fără voie, adică nu o să fac chestiile astea. Ignorația asta. Trebuie să mă dau pe offline. Sau cred că de astăzi putem să facem o filmă. Ce ziceți? Haideți să facem o filmă, nu? 3, 4, 5, 6. Haide 7. M-am greșit. Sunt prost. Deci, stați un pic. Deci, dirt. N-am. Am greșit, dar vom face așa. Pentru că este mult mai frumos. Fix de una, perfect. Vezi niște lupi. Da, frumos, dar ce? Niște iron. Uitați, iron. Sper să nu fie prea mare Da, știți cum să fac. Facem, uite așa. Iron. Nu! Deja a început să dea mine. Nu! Bă, m-am bucuit! Păi mie că mor aici. Mie că aici nu găsesc sfârșitul. Trei iron aș dori și eu. Trebuie să încheiem și noi episodul. Dar nu înainte să însuim. Uite, niște cărbuni. Nu stau acum să iau eu tot. Da, trebuie să încheiem. Dar nu înainte să ajungem sus. Bă, știi ceva? Eu îi dau game mode 1. Mă scuzați că dau game mode 1, dar trebuie să ajung și odată sus și mă plictisesc. Game mode 0. Deci, cam aici o să încheiem. La revedere!